De-ar fi să cauți în adâncul inimii, poate cunoaște din nou fericirea ce trăiește în copii. Adu-ți aminte ce ușor ți era să crezi într-o lume de basme și vise ce numai tu puteai să o vezi. Amintește-ți că ai fost și tu mai fragil ca un balon de săpun. Și o să știi fără să-ți spun, inocența e o floare, dacă o atingi se ofilește și moare. E un dar prețios, nu-i nimic mai frumos ca inocența unui suflet de copil. Dar timpul ne schimbă pe toți în oameni mari și un râs cristalin plin de viață se aude tot mai rar. Hey, dar viața întreagă de-am putea să o privim cu ochi de copil, am păstrat mereu pe chip zâmbetul senin. Amintește-ți că ai fost și tu mai fragil ca un balon de săpun. Hei, nu-i nevoie să-ți mai spun. 8 octombrie, Potigraful, Prahova, România. În fiecare zi auzim despre copii abuzați sexual, dar ei rămân pentru cei mai mulți dintre noi destine tragice, anonime, niște știri de o seară pe care le uităm repede. Ei însă vor trăi cu o viață plină de coșmar. Asociația de Intervenție Terapeutică în Criză spune hotărât stop abuzului sexual față de minori. Mirela Zivari, Ali Zivari, Veronica Ioniță, primar Comuna Gorgota, membru de onoare a ITC, Neli Năstase, Maria Oprescu și Raluca Saita, de asemenea membri de onoare a ITC. Asta. Și haideți să mergem toți să-l punem frumos. Nici vântul, nici apa, nici altceva să nu poată strica. Ajută-i să o înalțe până la capăt. Pe cei ce vor să locuiască în ea și păzește de toată bântuiala celui potrivnic. Că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava.